de voi, n-aveți vreo întrebare. Domnul să dea curaj. Amin. Amin. Uite-te așa. Ce este încercarea? Încercarea poate să fie o ispită. Ce este ispita? Ispita este un gând care nu vine de la Domnul și care te macină și stai în cumpene să fac, să nu fac, să zic, să nu zic. În cazul ca astea, învață un lucru. Mușcă-ți limba și pleacă-ți genunchii. Ca să ești biruitor. Că dacă începi să te ape, imediat ai greș. Biruința nu vine apărându-te. Biruința vine când te apără Domnul. Și Domnul nu te apără dacă tu te aperi. Te lasă să te aperi tu. Și tu nu birui. Dar Domnul biruie. Era o fetiță din Munții Apuseni care nu s-a lăsat de mamă santosară și mama sa tot vroia să nu meargă cu ea, că merge la stăruință și ea nu-i pentru aia. Dar minune, s-a dus la stăruință și o botezat-o Domnul pe fetiță. A doua zi era pe timpul comuniștilor. Se duce la școală, învățătorul o scoate la tablă. Când o scoate la tablă, ea începe să scrie exercițiu, dar deodată se transfigurează la față și zbeară în alte limbi. Învățătorul sare repede și o iei de mână și o bagă la cancelare. Ce-i asta? Ce-i? Păi am primit pe Domnul Iisus în inima mea. Măi, fată, eu am ascultat predici de la teologi, de la preoți. N-am auzit așa ceva. Cum asta? Cum? Am fost cu mama la rugăciune și Domnul Iisus a intrat în inima mea. Ăsta tot stă să gândește. Auzi tu, fetiță, acum ești copilă, ești tânără, dar vei fi mare și atunci te vor curta băieți și diavolul te va încerca. Va vrea și el să intre, atunci ce faci? Este un pic așa. Tovarășul învățător, dacă vine diavolul la ușa inimii mele, eu nu mă duc să-i vorbesc cu el. Eu îl rog pe Iisus să meargă, că lui e frică de Iisus. În ispită, roagă-L pe Iisus. Nu știți Arhanghelul Mihail, când se certa pentru trupul lui Moise, ne scrie Iuda. N-a îndrăznit, nu cum fac frații, surorile. Mustră-te, Domnul Satan. Asta e ceva grozav să pronunț. Nu-i voie. Satana are o enormitate mare. Arhanghelul Mihail n-a îndrăznit, auzi, mă, să rostească un cuvânt de ocară împotriva Satanei. Nu a îndrăznit, ci eschivându-se a zis, Domnul să te mustre, adică eu nu te mustru, eu n-am nimic cu tine, eu nu dialoghez cu tine, Domnul să te mustre. Vezi? În momentele ispitirii grele, rugați-L pe Iisus să intervină El. Că pe El biruie, tu nu poți birui. Când vorbim de ispire, dar când vorbim de necazuri, Acum ți-am spus ispitele.
Dacă nu birui o ispită și nu birui două și nu birui trei ispite, la urmă Dumnezeu, pentru curățire, îți îngăduie năcaz. Îți îngăduie năcaz. Pentru nerăbdare, îngăduie năcaz. Era un păstor la baptist din Moldova și trecând prin comuna asta unde se fac multe oale, la Moldova, aici cu un mer imediat de la Sucevița, și un tânăr credincios, baptist, îl vede pe ăla pe drum. Vai! Cât am vrut să te întâlnesc, frate, dragă! Ce mă, băiate, ce vorbea așa, mă gădănește? Ce mă, băiate, mă, ce? Auzi, așa am vrut să te rogi pentru mine. Bine, băiate, pune-te aici în șanț. O, cum că-i drumul plin cu căruță și cu oameni? Dar ce ai tu cu căruță și cu oameni? Pune-te aici jos, să mă rog. Păi pune-te, mă, să mă rog. Să pune jos. Dar care e problema? Frate, nu prea am răbdare. Așa, să ne rugăm pentru asta. Pune mâna pe el. Doamne, dă-i năcazuri. Dă-i năcazuri la băiatul ăsta. Doamne, dă-i năcazuri. De câteva ori. Ăla să suce și să ridică pe frate, am cerut să te mă. Eu m-am rugat biblic. Năcazul aduce răbdare. Tu n-ai trecut prin năcazul, de-aia nu poți răbda. Dacă îți dă Domnul năcaz, după năcaz, după aia te învață să taci și să răbzi. Nu. Dar asta vine în urma nebiruințelor. Noi adesea ori cădim pradă în fața ispitelor și diavolul atunci face cu noi ce nu trebuie și Dumnezeu, ca să ne curățească, nu trimite o boală, o încercare, un neajuns. Și atunci noi nu suntem capabili să răbdăm. Ce-o zis Iacov? Aduceți-vă aminte de răbdarea lui Iov în boală și vedeți ce sfârșit i-a dat Domnul și cum Domnul plin de îndurare. Ei, dar să răbzi. Dacă cineva supere, ăla nu-i trebuie ungere și nu-i trebuie să se roage alții. Ăla el trebuie să se roage până scapă. Dacă cineva este în suferință, să se roage. Dacă cineva are o boală, cel bolnav, să cheme pe prezbiterul bisericii, să se roage pentru el, după ce îl vor ruge cu un de lemn, în numele Domnului. Apoi rugăciunea făcută cu credință va mântui pe cel bolnav. Adesea ori cel bolnav nu are credință. În toiul și în focul încercărilor el nu mai știe de capul lui, nu are credință. Nu-i poți cere lui credință. Am văzut om care, dacă l-am întrebat, crezi în Dumnezeu? El a zis, eu nu știu cine e Dumnezeu. Crezi în Iisus? N-am auzit de Iisus. Dar el era foarte bolnav, cu ciroză, la ficat, de-abia umbla pe drum. Mă, dar Iisus e Fiul lui Dumnezeu și a venit în lume ca să ne mântuie și a luat asupra lui boalele și păcatele noastre. Păi dacă tu zici așa, să cred și eu așa, dar eu nu știu ea. Eu am crescut la casa copilului, pe vremea aia am știut că Ceaușescu ne tatăle, ne dă haine, ne dă mâncare, altceva n-am știut. Dar dacă zici așa, bine. Mă, dacă am văzut atâta neștiință, păi ce să-i mai zici? Ce să mai ceri? L-am pus în genunchi și am pus mâinile pe el și am strigat cu tărie. S-o sculat de sub mâinile mele, pe loc o primit ruj în obraj și o putut coborî scările care nu le-au putut urca singur, numai cu 2 inși.
Și Dumnezeu l-a vindecat. Glorie Domnului! Amin. Na. Am văzut multe. Seară sau alaltă seară ne-am rugat și era o fetiță cu boala aia că nu putea mânca nicio fărâmă de pâine. Insuficiență la lactoză. Cum? Insuficiență la lactoză. La gluten. E așa ceva, ce știu cum e aia. Dar plângea fetița că ea nu poate să mănânce nimic din făină și așa, nu știu ce. Ne-am rugat, i-am făcut ungerea cu ceilalți frați cu care am fost, dar după ungere să moară, nu altceva. O durere enorm de mare în burta ei. Și tatăl său îmi spune că ce să facem, nu te speria, mă. Toată boala are un duh. Și ăla se manifestă acum. M-am înturnat înapoi, am pus o mână pe capul ei și una pe burticica ei. Și m-am rugat până s-a liniștit. După o jumătate de oră, m-au chemat la masă. Ce era la masă? Pizza. 2 șlaițuri așa de pizza, o mânca fata și nu a avut nimic. Și azi în adunare, la fel, o mărturisit că nu mai are nimic. Mărit să fie Domnul. Deci, sunt încercări, sigur, prin boale, prin suferințe, prin necazuri, prin vrăjmășia altora împotriva ta. Nici nu știi de unde, numai te pomenești că ți vrăjmaș. Dar toate astea le biruiești prin rugăciune. Tu să nu ții pe nimeni vrăjmaș. Tu să nu ții pe nimeni ură. Că dacă tu ții ură pe cineva, te vrăjmășești cu cineva, atunci cu tine bai. Că tu și când te împărtășești cu chipul nevrednic. Chipul vrednic e Iisus. Și Iisus nu-i decât iubire și dragoste. Chipul nevrednic e diavolul. El e răzvrătire și ură. De aceea Ioan zice în epistolă că cine urăște îi de la diavolul. Noi prin aceasta cunoaștem că suntem fiii lui Dumnezeu, prin faptul că iubim pe frați. Deci nu ținem mânie pe nimeni. Nu începem, frate. Începem, frate. La urmă o să vină frații care mai sunt la mărturisire, dar am putea să începem. Hai să Deci, începem. dacă este cineva care are șervețele pentru cineva,